Dacă pomul tău nu a dat fructe de ani de zile, abia mai crește și singurul lucru pe care îl face este să-ți ofere umbră. Astăzi asta se schimbă. O să-ți arăt 3 metode foarte simple ca să faci pomul fructifer să revină la treabă, să-și recapete puterea și să înceapă să producă așa cum nu a mai făcut-o niciodată. Și o să începem cu ceva la care aproape nimeni nu se uită. Ce se întâmplă sub pământ? Pentru că poți să fertilizezi, să tunzi și să uzi pomul cât vrei, dar dacă ai un sol tare și complet compactat, ai o problemă. Apa pe care o torni rămâne în principal în straturile superioare și nu hidratează solul în profunzime așa cum ar trebui. Și fii atent la un detaliu, ce se întâmplă când plouă mai multe zile la rând? Solul se îmbibă în profunzime și pomul simte imediat diferența. Ei bine, exact acest efect îl vom obține cu această primă metodă. Primul lucru pe care îl vom face este să săpăm o groapă lângă pomul fructifer, de aproximativ 40-50 de centimetri adâncime, adică între 16 și 20 de inci. Eu voi folosi asta cazma, deși poți face asta foarte bine și cu o lopată obișnuită. Și aici vine un truc important. Dacă solul este foarte tare, nu încerca să faci groapa dintr-o singură dată. Sapă până unde poți, adaugă apă pentru a înmuia următorul strat și continuă să sapi până ajungi la aproximativ 40 de centimetri sau 16 inci. Odată ce am ajuns la adâncimea dorită, vom lua o țeavă de PVC de aproximativ 90 sau 100 de milimetri diametru, adică vreo 4 inci. O tăiem la dimensiunea potrivită și facem mai multe găuri de jur împrejurul părții care va rămâne îngropată. Și o vom face exact în felul acesta, pas cu pas. Bine, acum totul este gata pregătit. În acest moment introducem cu mare grijă țeava în gaura pe care am reușit să o facem anterior, o așezăm cât mai bine chiar în centru și apoi începem să punem pământul treptat, în mod egal, peste tot în jurul ei, asigurându-ne că este fixată corect. E important ca, pe măsură ce umplem, țeava să rămână perfect dreaptă. Așa. Și acum, uită-te ce am obținut. În doar 10 minute am rezolvat una dintre cele mai frecvente probleme pe terenurile dure și compacte, dificultatea de a hidrata corect zonele mai adânci. Și acest lucru se va observa mai ales dacă de obicei uzi cu un furtun, pentru că acum avem un punct de acces direct care înainte nu exista, dar încă nu vom o da. Înainte vreau să profit de acest moment pentru a face ceva la fel de important, pentru că dacă de ani de zile călcăm, udăm și lucrăm această zonă, tot acest teren din jurul copacului are și el nevoie de atenție. Și aici intervine a doua noastră metodă. Bine, acum cu această unealtă pe care o am aici în mână, cunoscută ca furcă de grădină, vom lucra toată partea superioară a solului pentru a-i reda capacitatea de a se aerisi corect. Și acest lucru este important pentru că, odată cu trecerea timpului, udarea continuă, ploile și chiar munca în jurul copacului fac ca acest prim strat de pământ să se închidă și să se taseze. Și ce avem exact în această zonă? O cantitate mare de rădăcini care au și ele nevoie de oxigen. De aceea vom aerisi toată această zonă din jurul pomului fructifer, astfel încât solul să devină din nou mai afunat și oxigenul să pătrundă mult mai ușor. După cum vezi, este foarte simplu. Introducem parțial furca în pământ și facem o mică mișcare spre înapoi, ridicând solul doar câțiva centimetri sau câteva degete. Nu vrem să întoarcem pământul sau să-l afânăm complet. Pur și simplu înfigem, ridicăm ușor și eliberăm. Și repetăm această mișcare în jurul întregului pom fructifer, exact cum fac eu aici. Bun, acum avem irigarea profundă și toată această zonă este perfect aerisită. Acum urmează să hrănim pomul nostru fructifer. Iar pentru asta vom folosi un îngrășământ foarte cunoscut și ușor de găsit, celebrul triplu 15. Nu vorbim despre niciun îngrășământ ciudat sau greu de găsit. Îl vei găsi practic în orice pepinieră, magazin agricol, magazin online sau chiar în acest videoclip. Chiar acum ar trebui să-ți apară în partea de jos. Dar ce înseamnă de fapt triplu 15? Când vedem 15, 15, 15, acele 3 numere se referă la cei 3 nutrienți principali pe care îi oferim: azot, fosfor și potasiu. Azotul va favoriza în principal creșterea pomului nostru fructifer,
ajutând la dezvoltarea noilor lăstari, frunze și a întregii părți verzi. Fosforul va lucra în special la dezvoltarea rădăcinilor și participă, de asemenea, la procesele de înflorire și formarea fructului. Iar potasiul va avea un rol foarte important pentru pomul nostru fructifer, mai ales în dezvoltarea, calitatea și maturarea fructelor. De aceea folosim un îngrășământ triplu 15, pentru că astfel oferim cei 3 nutrienți principali într-un mod echilibrat. În plus, acest triplu 15 conține 25% sulf, care va ajuta la îmbunătățirea absorbției azotului și la menținerea unei dezvoltări mult mai echilibrate a pomului nostru fructifer. Acum urmează o altă întrebare importantă. Ce cantitate trebuie să aplicăm pomișorului nostru? În acest caz lucrăm cu un mango tânăr, așa că nu este nevoie să exagerăm cu cantitatea. Vom folosi aproximativ între 70 și 80 de grame, cam 2,5 unci, ceea ce corespunde mai mult sau mai puțin cu acest pumn pe care l-am aici. Iar aplicarea este foarte simplă. O vom împrăștia treptat în jurul întregului mango, profitând de faptul că avem acest pământ proaspăt lucrat. Acum, dacă avem un pom fructifer mult mai mare, evident că și cantitatea crește. La acest produs concret, producătorul recomandă aproximativ 150 de grame, cam 5 unci pentru fiecare pom. Ca să ai o referință vizuală, ar fi vorba de aproximativ 2 pumni ca acesta. Așadar, ajustăm cantitatea în funcție de mărimea pomului nostru fructifer, o distribuim corect în jurul copacului și folosim întotdeauna indicațiile producătorului ca referință. Iar odată ce l-am distribuit complet, avem deja pregătită partea nutrițională a pomului nostru fructifer. Și acum o să-ți împărtășesc unul dintre cele mai bune secrete ale mele pentru a da un impuls bun unui pom fructifer și a-l ajuta să producă mult mai viguros. Vom avea nevoie de aproximativ 10 litri de apă, cam 2,5 galoane și un pumn bun de humus de râmă, ceva ce poți găsi practic în orice pepiniere sau magazin agricol. Adăugăm humusul în apă și amestecăm foarte bine până obținem un amestec cât mai omogen posibil. Și acum urmează partea interesantă. Îți amintești de tubul pe care l-am instalat la început? Ei bine, o să-l folosim pentru a face prima udare profundă a pomului nostru fructifer, dar de data asta cu toată această apă îmbogățită cu humus de râmă. Adăugăm treptat tot conținutul direct prin tub. În felul acesta, nu doar că hidratăm în profunzime, ci ducem și materie organică, nutrienți și toată bogăția humusului către o zonă a solului la care de obicei este foarte greu de ajuns. Și exact asta ne dorim, să-i dăm pomului nostru fructifer un adevărat impuls de jos în sus. Iar după ce am terminat această primă udare profundă, acum vom uda toată zona din jurul pomului nostru fructifer. Amintește-ți că aici sus tocmai am împrăștiat triplu 15 și avem tot acest pământ proaspăt lucrat. Așa că vom uda bine toată suprafața, treptat și uniform. Prin această udare reușim ca fertilizantul să înceapă să se încorporeze în sol și ca apa să ducă acei nutrienți către zona rădăcinilor. Și uite-te cum am lăsat tătul. Nutriție în partea superioară și o udare îmbogățită cu humus în profunzime. Acum avem toată zona complet hidratată și pregătită ca pomul nostru fructifer să profite de tot ce tocmai am adăugat. Și acum, într-adevăr, avem totul pregătit ca acel pom fructifer care nu vroia nici să crească, nici să producă, să se trezească și să înceapă să ne dea multe fructe. Dacă ți-a plăcut videoclipul, dă-i like, abonează-te și distribuie-l cu cineva căruia îi plac și lui pomii fructiferi. Iar dacă ai vreo întrebare, te citesc mai jos în comentarii. Îți mulțumesc mult și ne vedem în următorul videoclip.